You know what I'm gonna do? Something like this. Vice City is 24 karat gold these days. We send someone down to cut ourselves a nice slice. Tommy, buenas noches. We're not in Liberty now. Here, we do things differently. We need to watch each other's back. You work for me now. The deal was an ambush. We were set up. That was my money, Tommy! Why'd you get in this business, you prick? For the pussy, that's why. Yes! One day, I'm gonna save your ass, and you're probably gonna wanna kiss me. Bine ați venit! Este Rareș, creator de content de la topgames.ro. De data aceasta vom face un review la GTA Vice City lansat de Rockstar North pe data de 2 octombrie 2002 pe PlayStation 2 și în 2003 de Rockstar Vienna pe Xbox și PC. De data aceasta îl controlez pe Tommy Vercetti, unul dintre cele mai bune personaje ale jocurilor video din ultimii 10 ani. De data aceasta vocea lui este făcută de Ray Liotta. Tommy este un tip de 30 de ani, tipul badass ce a scăpat la închisoare și este trimis de către capul mafiei din Liberty City, Sonny, să facă o afacere cu droguri, cu cubanezii din Vice City. Dar afacerea cade, iar Tommy pierde banii și este nevoit să-i găsească și să-i pedepsească pe cei responsabili. În aventura sa, el lucrează cu Ken Rosenberg și cu Lance Vance pentru a-și construi propriul imperiu criminal. În anul 2002, jocul a fost cel mai bine vândut joc din America. Acțiunea se întâmplă în anul 1986, aceasta oferă jocului, dar și muzica dată și de muzică. Una dintre melodii este făcută chiar de Michael Jackson. Ca orice joc GTA, poți să te duci cu o prostată pentru un blowjob sau poți să te distrugi totul în calea ta cu tancul, poți fi urmărit de poliție, chestii care nu poți să le faci în viața reală. Cred că GTA ca un joc poate fi introdus în categoria jocurilor lăsate de stres. Adică, practic, varsă nervii pe ele, iau o mitraliere, distrugi tot în calea ta. Asta este părerea mea. Și ca alte păreri, lăsați-vă părerile voastre în lista de comentarii mai jos. Și cam aceasta a fost pentru astăzi. Nu uitați, dați like, comment, subscribe, favorite. Și nu uitați să vă duceți pe pagina noastră de Facebook. Dați like și acolo, înscrieți-vă în noul nostru eveniment, lansare GTA 5, care s-ar putea să facem și noi un eveniment mic, nu se știe, aici în orașul nostru, încă nu știm, așa că vă urăm toate cele bune. Aceasta a fost Rareș de la topgames.ro cu un review GTA Vice City. La revedere! Ciao!